La Palatul Patriarhiei din București a avut loc aseară evenimentul cultural-religios Istorie și Artă, organizat de Protopopiatul Sector 2 Capitală în parteneriat cu Centrul Cultural Mihai Eminescu. Manifestarea, proiect reprezentativ al bunei colaborări dintre biserică și autorități, a ajuns în acest an la cea de-a cincea ediție. Prima parte a evenimentului s-a desfășurat în Aula Magna Teoctist Patriarhul. În deschidere a fost apreciată colaborarea dintre Protopopiatul Sector 2 Capitală, Primăria Sector 2 Capitală și Centrul Cultural Mihai Eminescu. Prezent la eveniment, Preasfințitul Părinte Timotei Prahoveanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Bucureștilor, i-a felicitat pe organizatori, îndemnând ca și la celelalte protopopiate să se descopere oportunități similare. Picturile care sunt expuse în sala Europa Cristiana ne dezvăluie mari frumuseți. Desigur, în primul rând, legate de frumusețea mănăstirilor, dacă cele mai multe sunt mănăstiri cunoscute, parte dintre ele sunt și din zona protoieriei sectorului 2 Capitală. În mod deosebit, remarc faptul că, în colaborare cu primăria sectorului 2, protopopiatul a propus și o sărbătoare comună a celor două instituții, biserica și autoritatea locală. Iar sub acoperământul Maicii Domnului, de câțiva ani, cele două instituții se regăsesc în rugăciune și în diferite proiecte. În perspectiva acestei sărbători și expoziția, concertul din această seară și luările de cuvânt ne îndeamnă pe toți la mai multă comuniune și la înțelegerea unor lucruri cu adevărat importante. Mărturisesc că astfel de proiecte trebuie să se afle și în preocuparea altor protopopiate, altor parohii, care trebuie să învețe. Fiecare dintre noi, atâta vreme cât trăim, trebuie să învățăm. Învățăm dintr-o astfel de întâlnire, dintr-o frumusețe a unei expoziții și din frumusețea cântării. În continuare, părintele Alexandru Gherasim, parohul Bisericii Sfântul Silvestru din București, a adus în atenția publicului importanța și rolul vârstnicilor în societate. După susținerea referatului, sub cupola aulei Teoctist Patriarhul, au avut loc două momente artistice. Primul a fost susținut de artista Ozana Barabancea, iar cel de-al doilea a pus în valoare unitatea preoților din sectorul 2 al capitalei, reuniți în corala protoieriei. Textul anului omagial al pastorației persoanelor vârstnice și anul comemorativ al imnografilor și cântăreților bisericești, părintele Gherasim Alexandru a susținut o lucrare cu titlul Cinstirea bătrânilor, datorie creștină. Apoi, corala preoților din protopopiatul sector 2, Dimitre Suceveanu, a interpretat mai multe piese muzicale. Corala Dimitre Suceveanu a preoților din protoierea sectorului 2 Capital a fost înființată în anul 2009, având inițial dirijor pe părintele profesor Victor Frangulea, iar acum dirijor este părintele profesor Dumitrescu Alexandru. Activitatea coralei Dimitre Suceveanu are un scop cultural misionar, continuând o tradiție mai veche coral muzicală a preoților din capitală, dar și contribuind la activitățile protoieriei sectorului 2. Menționez doar premiul întâi obținut de corala Dimitre Suceveanu în anul 2012, în 27 octombrie, la concursul național Lăudați pe Domnul. În continuare, în sala Europa Cristiana a Palatului Patriarhiei a fost vernisată o expoziție cu lucrări realizate de pictori din România și Republica Moldova. În fiecare an venim aici, la Palatul Patriarhiei, și oferim cetățenilor, sectorilor 2, oameni de cultură, profesori, preoți, un moment artistic, dar și o expoziție de pictură, care în fiecare an are o altă temă. În acest an, tema expoziției este tradițional românesc. Fiecare pictor a pictat ceea ce a înțeles
el, prin viziunea sa, tradițiile din România. Sunt 15 pictori din România, 15 pictori din Republica Moldova și în fiecare an vin aici la Palatul Patriarhiei cu această expoziție minunată. De-a lungul timpului, Protoieria Sector 2 și Centrul Cultural Mihai Eminescu au organizat numeroase evenimente. Printre acestea se numără Lumina Spațiilor Sacre, Credință și Demnitate, Ia Românească, Spiritul Memoriei, Datină și Credință, Bijuteriile Arhitecturale în Sectorul 2.